Făt frumos, cu moț în frunte, de Ion Luca Caragiale. A fost odată, ca niciodată, o împărăteasă tare frumoasă și voinică. Și împărăteasa aceea, când i-a venit ceasul, a născut un prunc așa de slut de chip și la trup așa pocit, că nu-i venea nimănui să-l socotească făptură de om. Dar când s-a născut el, ursitoarea lui le-a spus împărătesei și femeilor din casă să nu se sperie, fiindcă băiatul acesta o să iasă foarte plăcut om, o să ajungă vestit de cuminte și de deștept și îndrăzneț nevoie mare, cum am zice, un om și jumătate. Ba, am mai spus că băiatul are să poată hărăzi ființei pe care o iubi el, atât a minte cât și a lui. S-a mai mângâiat puțin el cu făgăduielile acestea beata împărăteasă, care era firește destul de amărâtă că adusese pe lume așa spurcăciune de boroscoi. Și adevărat, nici n-a început copilul să gângurească bine, că numai decât s-a pornit să spună fel de vorbe cu minți și pline duh și tot ce făcea îl prindea și avea haz, că o lume întreagă se minuna de el. Uitai să vă spun că se născuse mititelul cu un șomoiec de păr deasupra capului și de aceea îl porecliseră Făt frumos, că era doar și el fecior de împărat. Făt frumos cu moț în frunte. La vreo 7-8 ani după astea, împărăteasa, din împărăția de alături, a născut 2 gemene. A care a văzut mai întâi lumina era mai frumoasă ca ziua. Atâta s-a bucurat mama de frumusețea copilei, încât le era tuturor teamă să nu de oache și să se întâmple, Doamne ferește, cine știe ce. De față la naștere stătea tot ursitoarea care ursise mai antărăț și pe Făt frumos cu moț în frunte. Și ca să mai potolească bucuria împărătesei, ursitoarea a spus că fetița asta nu o să aibă minte deloc, că pe cât de frumoasă, tot pe atâta o să fie de neroadă. I-a părut tare împărătesei de așa vorbe, dar ce să vezi mai pe urmă, pe lângă mâhnirea din tâi, i-a venit a doua, și mai mare, că de îndată a mai născut o fetiță urâtă, urâtă de mama focului. Vai de mine, Doamne, ce sruțenie mai făcui! Nu trebuie să te măhnești până într-atât, măria ta. Copila asta o să aibă parte pe lume de altă podoabă, o să fie înzestrată cu multă deșteptăciune, așa că n-are să ia seama nimeni la cusurul ei. Să te audă, Maica Precista! Da, n-ar fi chip. A mai mărișoară, să capete și dânsa puțin tică minte, că-i păcat de frumusețea ei. Eu, măria ta, nu pot nimica despre partea minții, dar despre partea frumuseții, da, pot orice. Și fiindcă doresc a face un hatâr măriei tale, iată o să-i dau copilei darul să poată hărăzi frumusețe ființei care i-o plăcea ei. Au crescut copilele și au ajuns fete mari. Și cu vârsta le-au crescut și darurile. Lumea întreagă povestea de frumusețea celei mari și de mintea mezinei, dar firește că și cusururile le-au crescut cu vârsta. Mezina din ce în ce se făcea mai slută, a mai mare din zi în zi mai neroadă. Ori nu răspundea deloc dacă o întrebai ceva, ori strântea temir ce neghiobie boacănă. Și unde mai pui că era și tare neîndămânatică. Dacă apuca în mână 2 strachini, trebuia să spargă măcar una. Dacă aducea la gură o bărdacă de apă, peste poate să nu se facă leoarcă de sus până jos. Mare-i darul frumuseții, nu încape vorbă, la tinerețe mai ales, dar în adunări și la petreceri, tot mezina îi trecea înaintea sorții. Toți se duceau mai întâi lângă a frumoasă, să o privească de aproape și să se minuneze. Da, pe urmă, dădeau năvală lângă mezină, să asculte câte le mai spunea. Și te mirai că încet, a frumoasă rămânea la o parte părăsită și lumea toată sta grămadă, cu gura căscată, împrejurul cele sfătoase. Așa că, a mai mare, cât era ea de neroadă, a băgat și ea de seamă. Și biata copilă și-ar fi dat bucuros toată frumusețea, numai să fi putut căpăta barem un sfert din deșteptăciunea surorisii. Împărăteasa, măcar că era prea înțeleaptă, își pierdea și dânsa răbdarea uneori. O apuca gura pe dinainte de ciudă și zicea:
Văleu, fată, că tare neroadă te-a mai făcut. Și asta o amăra pe copilă până în adâncul sufletului, să moară de mâhnire și mai multe nu. Așa, odată, când se plimba singură printr-o pădure bătrână și plângea de nenorocul ei, se pomenește fata că iese înainte un prichindel de om, șchiop și cam ghebos, o pocitură, dar foarte strălucit îmbrăcat din cap până în picioare. Ăsta era făt frumos cu moț în frunte. De mult ce tot auzise până în lume despre frumusețea fetei și fiindcă mai văzuse și chipul făcut de un meșter mare zugrav, îi căzuse tânărului fata la inimă și acum pornise de la părinți să o caute, să o vadă ievea și să-i vorbească măcar o dată. Cum a dat cu ochii de ea, așa singură, a și cunoscut-o. S-a apropiat uimit de astfel de minune și s-a închinat până la pământ. Dar după ce a spus câteva vorbe tare fierbinți ca să o încânte, a luat seama cât era ea de plânsă și i-a zis: Nu pot pricepe, domniță, de ce o făptură minunată frumoasă cum ești să fie așa de amărâtă cum te arăți. Căci eu, nu ca să mă laud, sute de mii de ființe frumoase am văzut pe lume, dar până acum, încă așa mândrețe ca măria ta, nu mi-a fost dat să întâlnesc. Aș? Atât i-a răspuns tânăra și pe urmă n-a mai zis o boabă. Dar el, tot mai fierbinte: Este prea de ajuns cuiva, domniță, să aibă darul frumuseții. Peste acest dar nu mai are ce dori și dacă l-are, apoi nimica nu trebuie să-l mai mâhnească. Ba, mie, drept să spun, mi-ar părea mai bine să fiu sulută și păcită ca dumneata și să am și eu puțin tel duh, decât să fiu așa de frumoasă și toantă cum sunt. Nimica, domniță, nu dovedește mai bine că are cineva duh decât credința că nu cam are. Așa e darul ăsta. De ce l-ai mai mult, de-aia ți se pare că n-ai de ajuns și de ce l-ai mai puțin, de-aia ți se pare că nu-ți mai trebuie deloc. De astea nu știu eu, dar de proastă știu că sunt destul și prea destul. Așa că uneori pare că îmi vine să-mi fac seama singură de necaz și de amărăciune. Dacă e pe aceea, domniță, apoi eu pot să pun capăt necazului și amărăciunii măriei tale. Zău, se poate? Cum? Foarte lesne. Eu, domniță, eu am puterea să dau cât de multă deșteptăciune ființei pe care o iubi. Și fiindcă măria ta ești acea ființă, rămâne să dorești și capeți atât duh cât se poate pe lume, numai de mai vrea de bărbat. A rămas domnița cam la îndoială și nimica n-a răspuns, iar tânărul a urmat înainte. Văz bine că ți-e greu, domniță, să primești și nu mă mir de asta, dar iacă, îți dau 1 an de zile ca să te hotărăști. Domnița avea atât de puțină minte și totodată atât dor să o capete, încât și-a închipuit că n-are să se împlinească anul câte lumea. Așa că s-a învoit să urmeze după dorința tânărului. Și n-apucă să-i făgăduiască bine că peste 1 an de zile în cap are să le ia de bărbat și deodată se simte cu totul schimbat. Pe loc începe să-i tuire gurița și oricât îi trec prin gând să le toace iute, ușor și cu haz. Și întinde-te la vorbă și la șagă cu făt frumos. Mă rog, ca orice tânără dezghețată cu flăcăul care înțelege ea că o place. Pe întrecutele care mai de care. El îi spunea una, ea îi răspundeau 2, el 2, ea 4, așa că la urmă tânărul zice în gândul lui: Uite-mă, îi dete ei toată deșteptăciunea și eu nu rămăsei cu nimic. Când s-a întors domnița acasă la palat, părinții și toți curtenii împărătești nu știau ce să mai gândească despre așa repede și minunată schimbare, că de unde până azi dimineață o auziseră spunând numai la prostii și neghiobii, nemerite ca nu cam perete, acum ce să te pomenești? Tot vorbe care de care mai cu șarți și mai cu haz, mărgăritare scoase din gură, nu altceva. Bucurie pe toată lumea, cum nu-ți poți închipui. Numai Mezilea nu s-a prea bucurat, fiindcă, nemai având cu ce să o întreacă pe sorsa, rămânea pe lângă ea spaimă curată. Împăratul nu se mai mișca, nu mai făcea un pas fără povețele domniței. Ba câteodată aduna sfatul împărătesc chiar la ea în odaie.
Când s-a împrăștiat în toate părțile vestea despre prefacerea asta, toți coconii împărătești, care, de pe unde, alergare să se înfățișeze dinaintea fetei, doar ori face-o să iubească și apoi de acolea ține-te pețitori peste pețitori. Dar fata pe niciunul nu-l plăcea, fiindcă niciunul nu îi se părea atât de deștept cum poftea ea. Pe toți îi asculta, dar nu îndemna inima să se lege cu vreunul. Mai la urmă veni unul, n-avea ce mai zice, viteaz și bogat, om voinic, bine făcut și tare deștept. Încât fata, gata să-l primească. Văzând împăratul asta, i-a spus domniței că o lasă stăpână să-și aleagă ea pe cine îi plăcea și să spuie fără sfială pe cine. Fiind însă că, de ce are cineva mai multe minte, de ea nu se poate hotărâ așa de grabă, să-și lege capul pe o viață întreagă, tânăra îi mulțumi întâi tătinii său și pe urmă îl rugă să îngăduie măcar 2-3 zile să se gândească. Așadar, tocmai ca să se poate gândi ea mai în ticnă, a plecat să se plimbe iar singură până pădurea bătrână, unde altădată întâlnise pe făt frumos cu moț în frunte. Și pe când se plimba binișor, dusă pe gânduri, numai ea că aude de desubtul picioarelor un zgomot din afund. Parcă erau mai mulți oameni umblând forfota de colo până colo, vorbind, cotrobăind și lucrând de zor. A stat pe loc, s-a plecat să tragă cu urechea mai de aproape și a auzit limpede cum zicea unul. Măi, dă-mi cu atingirea. Curăță-mi de grabă tigaia și îngrijește de frigare. Nu lăsa să se potolească focul. Și deodată i s-a deschis dinainte pământul și a văzut domnița la picioarele ei, o cuhnie plină de bucătari și de ajutoare și de fel de slujitori și tevatură mare, ca de obicei, ca la orice ziafet împărătesc. Iar, dintre ei, au ieșit vreo 20 și mai bine de inși cu frigări încărcate și s-au dus de s-au așezat într-un luminiș al pădurii împrejurul unor cotloane cu jarul potrivit și s-au pus să învârtească frigările și din când în când să ungă fripturile cu pene înmuiate în grăsime, să le rumenească în coaje ca să nu se le mai prelingă mustul în spuză. S-a minunat domnița de așa priveliște și i-a întrebat că pentru cine pregătesc ei atâtea bunătăți. Măria ta, domniță, gătim pentru stăpânul nostru făt frumos cu moț în frunte, că mâine face nunta. Domnița se miră și mai mult de vorbele astea, dar îndată și-a dus aminte că se împlinea tocmai anul de când făgăduise să ia de bărbat pe făt frumos cu moț în frunte. Și veni nu știu cum. Firește că nu se mai gândea acum la asta, fiindcă atunci când făgăduise, era neroadă și după ce căpătase atâta minte de la băiat, își uitase fata toate prostiile de mai înainte. Dar n-apucă să pornească mai încolo la plimbare și în față îi dă de cine? De făt frumos cu moț în frunte, mândru și strălucit ca orice cocon de împărat când merge gătit la cununie. Ia că mă, domniță, la ziua sorocită, ca să mă țin de cuvânt și nu mă îndoiesc că și măria ta vii, după cuvântul ce mi-ai dat, să mă faci omul cel mai fericit de pe lume. Drept să spun, încă nu sunt hotărâtă la așa ceva și nici nu prea cred să mă pot vreodată hotărâ după dorința măriei tale. Mă mir foarte. De fi mirând, cred. Și firește, dacă aș avea a face cu un om de rând, necioplit și fără duh, ce să zic, mi-ar veni destul de greu, parcă l-auzi zicându-mi. Făcăduința unei domnițe nu e vorba aruncat în bătaie de joc. Trebuie să mă iei de bărbat odată ce ți-ai dat cuvântul. Dar vorbesc cu unui om tare deștept și de neamare. N-am teamă că vorbesc în vânt. Maria ta, știi că nici pe vremea când eram proastă nu m-am hotărât așa deodată să te iau. Acum am minte pentru care nu zic, Mariei tale trebuie să-ți fie mulțumitoare, dar din pricina ei am și gusturi mai grele. Cum vrei dar să mă hotărăsc mai iute acum decât mă puteam hotărâ odinioară? Dacă ți-a fost atât la inimă Mariei tale să mă iei de soție, nu trebuia să mă mântui de prostia mea și să mă faci a vedea mai limpede decât mi-era ursit să văd. Așadar, un om prost, cum ai spus măria ta, ar avea drept să te învinuiască de călcarea făgăduinții, iar eu n-am, când de la mijloc tot norocul vieții mele. Apoi, ce judecată e asta?
care va să zică proștii folosiți și deștepții păcăliți. Și să mai spui asta tocmai măria ta, care acum ai atâta deșteptăciune, după ce din tot sufletul ai dorit-o? Dar ia să ne întoarcem și altfel, mă rog. Afară de sluțenia mea, spune-mi ce alt cusur mai am. Ce nu ți-o fi pe plac la mine? Neamul meu? Ori mintea mea? Ori apucătorile sufletești? Ori purtările mele? Ori ce? Doamne, ferește! Dimpotrivă, toate îmi plac destul. Dacă e așa, atunci o să fiu norocit, fiindcă măria ta mă poți preschimba din cum sunt în cel mai plăcut om din lume. Se poate asta? Se prea poate, numai să mă iubești. Și, în sfârșit, ca să vorbim mai multe, domniță, să spun pe față tot. Află că tot usutoarea mea te-a ursit și pe măria ta. Mie mi-a dat darul să pot înzestra cu deșteptăciune pe cine l-o iubi, iar măriei tale ți-a dat darul pe cine l-a iubi să-l poți înzestra cu frumusețe. Apoi, dacă e așa, doresc din toată inima și din tot sufletul să te prefaci îndată și să fii cel mai frumos și mai mândru fecior de împărat din toată lumea. Îți fac din toată inima darul întreg cât stă în puterea mea. Până ai sprăvit domnița vorba, făt frumos cu moț în frunte, s-a și arătat dinaintea ei, desăvârșit din creștet până în tălpi, așa cum îl dorea dânsa, cel mai mândru tânăr pe care îl văzuseră ochii ei vreodată. Spun unii și alții că n-ar fi fost la mijloc puterea ursitoarei, ci că numai vraja dragostei a făcut așa prefaceri minunate. Și mai spun că domnița, gândindu-se bine la statornicia tânărului, la bunele lui daruri și la frumoasele lui purtări, nu i-a mai luat seama la pocela trupului și la sluțenia chipului. Că gheaba din spatele lui i s-a părut ei doar încovoiarea unui om înțelept care stă mereu pe gânduri adânci. Și că, de unde îl vedea mai înainte șchiopătând grozav, acum i se părea că tânărul se leagă într-adins când umblă ca să se arate și mai nostim. Și apoi mai spun că domniței îi se păreau ochii lui șași, strașnic de strălucitori, crucișătura privirilor lui, semn de văpaia dragostii. În sfârșit, nasul lui bolcănat și roșu, nas de voinic, de bărbat războinic. Și câte și mai câte nu spun. Și apoi, dacă spun, lasă-i să spui, parcă avem noi cu ce astupa gura lumii. Oricum să fi fost, destul că domnița, fără mai multă vorbă, i-a spus că le-a de bărbat, numai de se învoi și împăratul. Dar se putea împotrivi bătrânul? Că și el își dedese fetei cuvântul. Ba, cum a aflat că tânăra are atâta plecare către făt frumos cu moț în frunte, pe care și fără asta îl știa ca vestit de înțelept și de duhliu, a primit cu dragoste să-l generească. Și așa, precum pusese de mult la cale tânărul, a doua zi chiar s-a făcut o nuntă mare împărătească să rămână pomina veci de veci. Doamne, bine trebuie să fie petrecut cât au avut parte să se afle pe atunci acolo, dacă nu numai la față, barem pe la coada meselor de la margini. Dar nouă să nu ne pare rău că n-am avut așa noroc și să ne mulțumim că încai, din povestea lui Făt frumos cu moț în frunte, ne alegem cu adevărată învățătură, fiindcă târgul poveștii acesteia vine cam așa. Zică-i dragoste și pace, te-a vrăjit, atât ți-a fost. Din pocit frumos îți face și deștept din el mai prost.